Salutare, dragi prieteni, după cum ați văzut și în titlul, astăzi o să ce? Deci, cum am zis, o să vă prezint în grădină la mine. Îmi pare rău pentru muzică, da, ascultă vecinii. Astăzi o să prezint grădinuța mea, grădină. Deci, o să începem de aici. Aici avem niște roșii, stați așa, după cum se vede, grande roșii din acelea late. Acolo avem ceapă, avem fasole, pe aici avem niște flori, frumos. Ia uitați, aici avem ceapă, tot un stro de ceapă. Aici avem un cireș foarte înflorit. Uitați, cireș. Pe aici este gol pentru că n-am pus-o să pun. Dacă vă întrebați în partea aia, dacă e în partea aceea spre gard, este la vărul meu. Acolo. Deci avem aici, mamă, câtă țelină. Uitați, câtă țelină. Aici avem flori. Aici mă deranjează muzica asta. Avem flori. Avem zmeură, floare, ia uitați-o. Flori. Aici avem un gutui. Am florit și asta. O să dea acum, o să fac. Deci cum am zis, pe aici n-am pus nimic, o să pun. Aici am flori. A uitat și părul nostru aici. Flori. Pe aici n-am pus. Ia uitați. Avem și aici un lămâi, sau ce o fi asta, nu știu. În continuare o să vă prezint și în spate. Aici avem și un lac. Deci am trecut din partea aia aici. Și aici avem un lac. Bine, nu prea el e curat, nu e curat, așa că... Și aici e în spatele grădinii, unde n-am pus eu nimic. Aici o să pun cartofi. Da, știu, mă deranjează muzica, n-ascult eu. Uitați. Și în partea aceea este la vărul meu. Cam atât a fost episodul. Nu uitați să dați like, să vă abonați la canalul meu.